Salut! Hai să jucăm ceva. Ar merge în Brawl. Mm, e cam mare pentru început. E ok asta. A apărut și răutatea mică. Bă, nu l-aș pune pe ăla acum. Deci n-am ce să pun. Ăsta e bun mai târziu un pic. Da, deci n-ai niciun minion de distrus, ok. Eu tot n-am nimic de pus, ok. Da, e bun. Bine, nici ăla nu prea pune. Ok. Haide. Să-l punem pe ăsta. Deși ar merge... Ar merge și asta. Hai. A mers. A fost bun. S-a dus. O să zboare ăsta, știi, nu? A zburat. Deci n-am ce să pun. Hai, colegule, hai. Na, n-a fost rău. Ok. Uh, Hai să începem cu asta. Și cu asta. Cam atât. Asta a fost tot. Bun, acum putem să ne dăm health-uri. Și o să-l punem pe ăsta. Cam 2 de 2. 2 de 1. Ok, l-ai pus pe ăla, o să moare imediat. Așa, hai să-ți dăm niște health. Da, când o să mori, știu.
Eu aș pune pe amândoi. Hai să mai tragem și două cărți. Hai să mai tragem o carte. Nu prea stăm bine, să fiu sincer. Bine, avem 7 mana. Mm. Mm. Hai, prietene. Gata, cred că s-a predat. Nu s-a predat. Nu mai știu cum se trage cu chestia asta. Ah, gata, știu. Ok. Prietene, nu mai e viață. Mm. Cât mai avem? Mai avem 2. Gata? Ți-ai mai revenit un pic? Dar tu nu ți-ai revenit cum trebuie. Așa că trebuie să-ți mai dăm niște health. Uite, pot să-l pun și pe ăsta. Ah, hai că avem de dat health-uri. Da, bine, nici eu nu mai am foarte mult. Haide, facem și noi ceva. Ah, ok, se dați singur, e bine. 8 ori 2, 16, mai ai loc de două lovituri. De fapt, de una. Uite, asta e cartea mea preferată în braulul de astăzi. Dar de ce mi s-au mărit astea la cost? Da, cine știe. Hai, ia și tu 3 health. Și ți-ar mai trebui... De fapt, las că e bine. Avem 6. Hai și cu asta. Ia să vedem. Mi-l omor pe ăsta? Da. Da, măcar bine că l-am pe ăsta. Hai, oponentul meu. Mm. Gata, am înțeles care era treaba cu scăzutul ăla dintr-o dată. Mhm. Adică doar primul minion din tot setul al meu, pe care îl puneam pe masă, era la super ofertă. După ce l-am pus pe primul minion, gata, restul au sărit la aceleași prețuri anterioare. Oho, s-a heltuit bine tipul. Da, nu prea mai are cărți. Deci face o magie acolo, nu știu ce face, dar îmi place. Mhm. Acum trebuie să-mi dau mie health. Ok. Ah, am pe cineva care se gândește la mine. Așa, hai să vedem că avem multe chestii de făcut. Deci pe tine nu te pun că tu o să mi-l omori. Ba da, hai să pun. Spell. Hai că spelurile văd că ni le dă înapoi.
Mă rog, le dă lui. Ia să vedem ce speluri mai avem. Mai că e tare asta cu speluri. Deci numai speluri am făcut, i-am dat. I-am dat lui. Aoleu, nu mai am timp. Shit, nu mai aveam timp. Ce-a făcut? L-a omorât pe ăla cu speluri? Cred că da. Pe nu e rău. Hai că are la speluri acum, de nu știu ce să facă cu ele. Dacă s-ar și grăbi un pic, n-ar fi rău. Că o să ajungă de nu mai are timp dacă le calculează și le paracalculează. Da, eu i-am zis. Mai a pus să mai dai și tu cu ăla? Oare? Ce zici? Hai, dă-i cu el, oricum o să moară, dă-i. Hă? N-a murit? Păi nu era deloc. Dar, prietene, tu mie nu vrei să-mi dai niciun pic de viață? Mai am 7. El are 10 atac. Tu ești nebun? Hm. Așa stă mai bine. Păi, pana mea. Hai, ia-ți 2 banane. Bă, dar oricum îl băteam. Dă. De ce mi-a mai dat eu health? Nu știu. Cred că ăla și-a dat seama că era ca și bătut. Ok. Asta a fost Brawl-ul. Ne vedem data viitoare. Salut!